Salutare, prieteni, și bine ați venit din nou pe canalul meu de YouTube PAC Art Creativ. Numele meu este Aurel, așa cum unii dintre voi știți, și astăzi o să încercăm să facem un tablou, să turnăm un tablou folosind tehnica sweep. Asta ce înseamnă? Că o să folosim, după ce o să punem culorile pe pânză, o să folosim o spatulă și pur și simplu folosind sel activator, o să întindem culorile cu această spatulă. Am pregătit, de fapt le-am avut pregătite dinainte, albastru turcoaz, verde turcoaz, cupru, albastru negru și două nuanțe de gold. Probabil că o să mai pun și o mică inserție de oranj. Toate vopselele sunt metalizate, iridescente. Așa că în momentul în care tabloul se va usca, vom avea niște reflexii nemaipomenit de frumoase. Voi folosi ca și sel activator alb de la Altitan, de la Amsterdam. Cum am făcut sel activatorul? Am folosit medium de la PBO, o parte medium, aproximativ 3 ml de catalizator, tot de la PBO, și cam 30% apă. Deci, ca și fluiditate, este normal ca și la celelalte vopsele. Uitați, poate puțin mai fluid. Uitați cum se scurge. Asta este sel activatorul. E prima dată când folosesc formula asta. Habar nu am ce o să iasă. Dacă o să iasă, eu am încredere în PBO, așa că mă aștept să am un rezultat bun. Deci, o să arunc pur și simplu la întâmplare culorile. Aș putea să fac și fiecare culoare, să fac mingiuțe, ca să spun așa, de culoare, dar mă gândesc că este mai interesant dacă pur și simplu o să le arunc pe pânză și să vedem ce iese. Este artă abstractă. Nu trebuie să ținem cont de prea multă matematică. Bun. O să încep, pentru că am mai multă culoare, cu acest gold de la PBO, Gold Rai. Culoare foarte, foarte frumoasă. Și pur și simplu o arunc pe pânză. La fel o să fac și cu albastru turcoaz. Negru albastru. V-am povestit într-un video anterior. Este o culoare foarte interesantă și foarte, foarte plăcută în momentul în care se usucă. De la PBO. Cupru. Albastru turcoaz.
Ce mi-a mai rămas? Gold de la Amsterdam, Gold Light de la Amsterdam. Este puțin mai deschis decât cel de la PBO. Să mai vin totuși și cu verde turcoaz. Și da, acum nu știu, ia să vedem. Da, o să mai vin și cu câteva vinișoare de oranj. Oranj iridescente, o culoare foarte, mie îmi place foarte mult oranjul ăsta. Nu foarte mult, dar suficient cât să-l avem în peisaj. Ok. La fel o să vin și cu câteva picături de negru pentru contrast. Bun. Acum o să spargem bulele de aer care s-au format din plin datorită faptului că pur și simplu am aruncat vopseaua. Ce ne-ar mai trebui? Cam mult albastru, turcoaz. Haideți să mai punem totuși puțin gold care să mai estompeze puțin din acest prea mult turcoaz. Ok, și acum să înclinăm puțin pânza. Numai puțin. Ok. Bun. Faza următoare și cea mai importantă este să facem sweep-ul, adică să venim cu spatula peste culori. Cred că o să vin în această direcție. O dată, de 2 ori și pe urmă o să mai văd. Bun. Deci punem selactivatorul pe spatulă. Întindem cât de mult pe toată suprafața. Și venim foarte fin deasupra. Se pare că nu avem rezultatul la care mă așteptam deocamdată. Să mai așteptăm puțin.
Da, uitați cum încep să se facă celulele. Da, deci are un efect întârziat. Are un efect întârziat. Voi lua și o spatulă puțin mai mică, ia să vedem. Ia să vedem unde găsesc eu cealaltă spatulă. Da. Uitați cum încep să se formeze celulele. Da. Deci este un cell activator cu efect întârziat. Aici putem să venim direct și să întindem vopseaua. Da, uitați aici. Este posibil să fi pus prea mult cell activator pe spatulă. O să încerc cu mai puțin. Deci, v-am spus, este o noutate și pentru mine, cell activatorul. Acest cell activator l-am de mult și chiar mă gândeam să-l testez. Să venim cu spatula mică aici. Da, uitați ce foarte frumoase celulele se formează totuși. Cu efect întârziat, dar se formează. Iar se activează destul de repede în momentul în care venim cu arzătorul de gaz. Da, uitați-vă ce frumos s-au format. Ce frumos s-au format aici. Tot pe spatula mare. O să mai vin o dată tot în direcția asta. Da. Dar o să pun mai puțin. O să pun mai puțin cell activator așa cu spatula. Să venim, nu, de aici. Foarte, trebuie să alunecați foarte ușor cu spatula deasupra culorii. Nu trebuie să apăsați mult. Trebuie să fie exact ca și o patină pe gheață. Da, uitați-vă ce celule frumoase s-au format. Da. Venim cu uscătorul. Da, uitați și aici. Foarte frumos. Ok. Da, nici nu cred că o să mai fie cazul să mai vin în alt unghi cu spatula. Mai așteptăm puțin să se formeze și celelalte celule, să se activeze bine. După care, uitați ce frumos a format celulele. Foarte frumos. Foarte frumos. Eu îmi fac de obicei cell activatorul cu Ovatrol.
o parte, vopsea acrilică o parte și pentru fluidizare cam 50% apă. Da, cell activatorul ăsta de la PBO este chiar interesant. Da, uitați ce celule frumoase s-au format. Deci asta este formula de la PBO, formulă recomandată de Nancy Wood. Este una din cele mai Nancy Wood, una dintre cele mai renumite artiste în materie de artă fluidă. Cu siguranță mulți dintre voi o cunoașteți și o urmăresc pe YouTube, pe Facebook, pe Instagram. La capitolul sweep este foarte bună. Da. Deci, învățăm de la cei mai buni, ca să spun așa. Bun, uitați și aici cum s-au format celule foarte frumoase, micuțe, dar foarte frumoase și foarte bine structurate. Chiar îmi place cell activatorul ăsta. Bun, o să torn puțin pe margine, în locurile unde pânza este goală. O să vin cu alb. Și o să încep să înclin pânza pentru a acoperi totul. Ok, acum este în regulă. Frumos, nu? Uitați ce celule frumoase s-au format. Și aici combinația de culori rămâne intactă. Interesant. Haideți să începem să înclinăm. Aici ne-a rămas cam mult alb, dar o să rezolvăm. Și acum încercăm să centrăm. Venim puțin înapoi ca să scoatem partea asta de turcoaz care este foarte proeminentă. Ok. Pânză mică, dar obositoare. Ce spuneți, prieteni? Uitați ce celule frumoase s-au format. Uitați aici. Uitați. Și partea asta unde nu am șipuit, foarte frumos a rămas. Eu sunt mulțumit. Este foarte interesant.
Să-l întoarcem să acoperim să luăm de aici, să acoperim marginile bine, să nu rămână. Colțurile la fel trebuiesc bine acoperite. Mulțumit. Eu sunt mulțumit. Foarte frumos. Foarte frumos a ieșit. Foarte frumos. Deci, pot să consider ziua de astăzi o reușită. Eu unul sunt mulțumit de rezultat. Culori foarte plăcute care se potrivesc. Da, colțurile sunt asigurate. Da. Deci, ce spuneți, prieteni? Vă aștept comentariile. Pentru cei care mă urmăresc, care îmi vizionează canalul, care îmi vizionează videoclipul și încă nu mă urmăresc, îmi puteți da un follow. Dacă v-a plăcut, un like, îmi puteți lăsa comentarii. Și vă aștept în continuare la un nou videoclip. O să mă gândesc ce aș putea să vă mai arăt pentru data viitoare. Vă mulțumesc mult pentru că m-ați urmărit și vă urez o zi foarte bună. La revedere!